Raluca îl întreba pe Ciprian dacă nu sunt subiecte în care să fie implicat și să meargă la capricii, iar Ciprian a spus că nu sunt pentru că nu vrea el să fie, că ar fi putut foarte ușor să creeze anumite subiecte, dar nu își dorește asta și a spus că își vede de treaba lui, dar își vede și de treaba altora, însă într-un mod obiectiv. Și zicea chiar și în cazul Ralucăi că dacă e să privească detașat, o să-și dea seama că a comentat dintr-un unghi obiectiv. Nu am fost privit ca fiind un om obiectiv, dar asta nu este problema mea, mai spunea Ciprian. Într-adevăr, Ciprian nu prea a fost în conflicte, în discuții contradictorii, dar și-a dat cu părerea în live-uri despre mai multe persoane, nu doar despre Raluca și Denis.